Dumnezeu a zis, nu mi-e rușine de tine, hai că îți dau eu adrenalină cum n-ai mai văzut tu. Urmează-mă și o să vezi. Pentru ce, mă întreabă mama? Sunt niște copii care dorm în canale, stau pe stradă și să le duc supa. Zice mama, copile, mă. Păi da, fac eu supă. Nu trebuie să postești 3 zile împreună cu echipa. Am vorbit despre dragostea lui Dumnezeu. Asta am făcut. Nu prin vorbe, ci prin fapte. Ce tare era când ajung la apartament să învețe ei că închizi cu cheia și nu mai bate poliția la ușă. Tu îți dai seama, ești în siguranță. Tu știi ce înseamnă asta? Da. S-au gândit să mă omoare. Numai că noaptea au avut ca un vis în care ei spuneau că Iisus i-a zis, zice, de iura să nu te atingi. Ai înțeles? Și am scăpat. Dacă nu mă întâlnea dragostea lui Dumnezeu, dacă nu înțelegeam de la 4 ani, n-aveam nicio șansă să trăiesc mai mult de 14 ani. La ce limită mi-am împins viața în felul meu de a fi. Pasiune pentru Hristos, pasiune pentru sport. Unde vezi tu combinație mai faină? Să avem nivelul de antrenament atât de ridicat încât concurenții să concureze în Europa și să fim buni, să ne caute Red Bull. Ani, dacă vrei să cumva să ne spui puțin despre capitolul ăsta care mi l-ai povestit la un moment dat, legat de copiii străzii și cumva cum ai ajuns să faci lucrarea asta, să te intereseze de așa de astfel de lucrare. Dani, am zis că încă de când am fost mic am fost adictiv de adrenalină și nu a fost un rateu, pentru Dumnezeu nu a fost un rateu. Adică Dumnezeu a știut ce a creat și când în 89, când a căzut Ceaușescu, s-au închis orfelinatele, a fost un haos, copiii din orfelinate au ajuns pe străzi și în orașele mari, București, Cluj, Timișoara și așa. Și un prieten de-a meu, Dani Crișan, eu zis, sunt copii care au pungi și trag din pungi. N-am știut că saurolaci, așa se numesc aurolaci, pentru că aurolacul era substanța care o punea chimică, ce o puneau în pungă și inhalau chimicalul ăla și creau halucinații și era drogul care îl foloseau ei. Wow, când am auzit, îți dai seama, am și ieșit pe stradă să-i văd, să-i întâlnesc, să-i cunosc. I-am urmărit de aproape și cum intrau în canale, ieșeau din canale, aveau locuri pe cetățuie, erau grote, știi, găuri în pământ. Wow, îți dai seama că m-a atras. Asta e viața și stilul ăla de viață m-a atras foarte tare. Și am început să-i urmăresc și am făcut primul pas, așa cum îl țin minte, când i-am zis la mama, eram adolescent și atunci am parcurs discipline spirituale a lui Foster și eram și la disciplina postului și ca și adolescent am început să fac și disciplina asta și am zis la mamă, pot să nu nu, i-am zis, mamă, nu o să mănânc 3 zile și pot să salvez supa. No, felul principal, masa la noi, de principal a fost supa, că așa era, știți, pe vremea lui Ceaușescu, așa era, asta era meniul zilei, supa. Și pentru ce, mă întreabă mama? Și zic, sunt niște copii care dorm în canale, stau pe stradă și să le duc supa. Zice mama, copile, mă. Păi da, fac eu supă. Cum? Pregătez eu supă, nu e nicio problemă. Nu trebuie să postești 3 zile ca să... Ai înțeles? Și mama a făcut supă și am dus supă. Și după aia tot mai tare, dar când am început să merg pe stradă, să-i cunosc și să încep să văd cum trăiesc ei și să văd poveștile lor de viață, pentru mine a fost, asta a fost chemarea, ca și la Moise, a fost o chemare, nu a fost printr-un rug, chemare, a fost nevoia lor. Deci când am văzut cât erau de murdari, cum, în condițiile în care dormeau, cum n-aveau mâncare, cum se drogau, a fost un strigăt, avem nevoie de ajutor. Și
Da, am dus supă, am dus mâncare, am făcut echipă de la biserică, tot mai mult. Ne-am implicat mai mult și mai mult și mai mult. Dar eu am știut, de la început am avut filozofia asta de viață și de lucrare. Degeaba un om câștigă toată lumea dacă își pierde sufletul. Daniele, degeaba îi dai casă, poți să-i dai ce vrei tu. Că erau deja zeci, sute, mii de organizații care lucrau cu copii străzi. Da? Și copiii străzi stă pe stradă erau. Degeaba au nevoie să întâlnească pe Iisus. Și da, așa ne-am implicat mai mult și mai mult și mai mult și eu am știut că exact modelul ăsta, și asta am vrut eu, modelul care l-a aplicat Iisus, că El a venit și a trăit printre noi, plin de har și de adevăr. Deci a locuit printre noi, a venit, s-a întrupat și am zis, vreau să mă întrupez, vreau să cunosc situația lor, adică să fiu aproape de ei, ca ei să pot să aibă încredere, să mă considere prieten, să le fiu aproape. Și așa m-am mutat pe stradă, am avut, da, elanul ăla că mie nu mi se părea că, mie nu mi se părea, Dani, mie nu mi s-a părut extrem. Pentru că era viața mea, era extrem, eu trăiam la extrem, deci eu m-am cățărat fără corzi, ai înțeles? Deci am făcut sport extrem, că viața mea era extremă și atunci nu mi s-a părut extrem că merg pe stradă, să dorm pe stradă sau să mânci din gunoaie. Deci asta era normal, știi, era extrem și atunci dacă e extrem, ca o mănușă mi s-a potrivit, dar Dumnezeu a văzut și a știut și m-a chemat, hai, nu mi rușine de tine. Da, la oameni și în biserică a fost greu să lucreze cu un astfel de copil. Încă din nou, a fost foarte greu să lucreze și fratele Gusti Rațiu nu a abandonat pentru că Dumnezeu i-a vorbit și o știut clar, da, pe copilul ăsta trebuie să-l țin aproape. Chiar dacă am fost problematic toată viața mea, că e greu de lucrat cu un extremist. Da, mă, cu un taliban extremist. Eram pe partea asta sportivă și cu stilul de viață, foarte, deci la extrem am fost, la extrema. Dar Dumnezeu a zis, nu mi-e rușine de tine, hai că îți dau eu adrenalină cum n-ai mai văzut tu. Urmează-mă și o să vezi. Și mi-a împlinit și nevoia de adrenalină, dar a împlinit o nevoie și mai mare, bucuria de a vorbi despre dragostea Lui. Și asta am făcut și mi-am făcut prieteni și da, și a fost o lucrare. So, Dani, sorry, ai zis aici așa, în fugitivă. Deci tu cumva te-ai dus la maică-ta, la mama ta și ai zis că eu mâine mă mut cu copiii străzii Nu, sau... care a fost faza? Eu când eram la institut, abia așteptam să vină orice vacanță sau vacanțele de vară și făceam tabere cu biserica, ne-am implicat foarte tare cu Biserica Speranța, unde am fost și după aia cu Făclia, Biserica Făclia, ne-am implicat mult, intens în viața lor. Să-i ducem la biserică, dimineața îi duceam am găsit o organizație unde ne mergeam, făceam duș înainte de biserică, aveam haine speciale de biserică, mergeam toți la biserică, abia așteptau să meargă la biserică, acum intrau în biserică, cum era căldură, toți dormeau. Instant! Deci cum intrau așa pe ei? Dai seama că tu faci duș așa, dar drogul, chimicalul ăla rămâne în tine, mirosul ăla încă rămâne, te speri tu cu săpun, da. No, și asta zic că așa, și când am terminat institutul, direct, adică nici nu, o tranziție a fost foarte lină, mai aveam frați mai mici care stăteau acasă, nu că nu s-o simțit lipsa, nici nu a fost nicio, mamă, gata, eu am lucrare, eu m-am dus în lucrare, eu am chirie, așa am zis că am chirie și gata, eu n-am mai stat acasă, eu m-am dus în lucrare. Bun, și te-ai dus și ai locuit acolo sau cum? Sau asta doar figurativ? A fost o perioadă faină. Nu mai dăm multe detalii, dar vă spun. Deci nu e ceva metaforic. Deci nu e ceva metaforic, dar încă ceva. Da, pot să zic ce mi-a fost cel mai greu, că eu mă consideram și nu că mă consideram că eram normal, dar arătam ca un om normal, băiat normal, știi? Arăta, chiar dacă nu aveam păr în cap, eram chel, pentru că din cauza păduchilor nu mai suportam să am păduc și gata, că am rezolvat problema și cu râia și cu aia am rezolvat problema, cu săpun cu sulf,
ne dădea fratele Ghiță Amza, numai zicea, iar avem râie, iar trebuie să ne... ce complicat a fost. Dar să fii respins, să mergi să... Adică, eu am zis, gata, dormim și în scările de bloc, că acolo reușesc să vorbesc cu proprietarii și nu ne alungă. Da, a fost foarte greu să fii respins și să nu poți să nu ai un loc unde să dormi. Erai vânat de poliție, la primăria, deja încercau să-i oprească și nu prea aveai locuri unde să dormi. Deci tot noaptea era foarte greu, vagoanele părăsite, în canale, la grotă, în scările de bloc. Fiecare încercam să Deci tu ne găsim. cumva ai vrut să Deci experimentezi, cumva da, să mergi în eu am luptă. vrut să cobor ca să văd, să-i înțeleg. Deci cum pot, că altfel n-avem cum să-i înțeleg. Deci la ce stil de viață și ce viață faină și ce confort și ce lux am trăit, ca să înțeleg și cumva și ei să aibă încredere. Deci să fie nivelul ăsta de încredere. De asta nu-i un profitor, nu vine, ne dă o mâncare, face poze și n-am făcut poze niciodată. Niciodată n-am făcut poze. Și nici nu lăsam pe nimeni să facă poze. Nu suntem la zoo să facem poze cu maimuța, nu. Aici nu sunt pe poze. Aici ai alt nivel de lucrare. Lucrăm cu oamenii, sunt relații. Ok, Dar și a fost cumva, o perioadă de mult a fost. Și apoi Dumnezeu tot mai mult și mai mult s-a adus în lucrare. Da, a ok, fost. și, Da, și acum țin minte timpul care l-am avut. Deci, da, toate lucrările la care ne cheamă Dumnezeu, pentru că nu cheamă un om, cheamă o echipă, consolidează echipa așa cum țin legătura și prieten, cei mai buni prieteni, Radu Kindriș, da, Radu. Am stat, vai, ce fain, Sorin Tichi, mulți. Și am zis, Dani Crișan, primul cu care am ieșit, Dani Crișan, că el de fapt mi-a spus. Zice, sunt aurolaci, nu știu ce să ia. ok, și cumva, cum ai ajuns să le spui despre Hristos sau Pe le-am zis, care a eu fost rezultatul la... mai de la început eu am avut așa să zic o strategie. Le-am zis că și eu de asta eu am așa să le dau, că și eu am fost înfiat. Am zis că și eu am fost înfiat. Și m-am înfiat, da, asta e, am nimerit, zic, pe cel mai bogat din univers. Știi, așa, pe tăți, abia așteptau să mi-l cunoscă pe tata. Și când m-am infiltrat mai tare și să-l cunoască pe tata, așa i-am dus prima dată la biserică. I-am dus să-l cunoască pe tata. A fost foarte tare. Și a mai fost o experiență ce mi-a spus-o chiar el și chiar ei știau toți, că pe atunci era un fel de șef de bandă, șeful boschetoarelor, cumva, trăgea să fie șeful boschetoarelor, că era foarte violent, era un băiat care, când m-a întâlnit pe stradă, s-a gândit că mă omoară. Deci așa s-a gândit că trebuie să scape de mine și să mă... Era violență foarte mare și între ei, că asta e, ce să mă doare când vorbesc despre asta, și s-a gândit să mă omoare. Numai că noaptea au avut ca un vis în care Dumnezeu, Iisus a apărut, sau nu știu, așa cumva circula vorba și ei spuneau că, nu, că Iisus i-a zis, zice, de iura să nu te atingi. Ai înțeles? Și am scăpat. Ai înțeles? Și apoi el mi-a fost unul dintre prietenii cei mai buni. Am avut mulți prieteni de pe stradă, dar în el am investit mult și familia noastră a investit foarte mult în relație cu băiatul ăsta și viața lui transformată, e schimbată. E familist, are copii, lucrează, e la biserică. Dar asta atât cât Da, mi s-a îngăduit să fac și cu darurile pe care Dumnezeu mi le-a pus, împreună cu echipa, am vorbit despre dragostea lui Dumnezeu. Asta am făcut. Nu prin vorbe, ci prin fapte. Prin fapte. Am yeah. învățat să selectăm mâncarea din gunoi, după aia să pescuim, să mâncăm, și mult, așa, skill-uri de viață.
Am Wow! primit un apartament în chirie, ne-a plătit cineva un apartament unde am stat și am stat împreună cu ei și am învățat să trăim. Ce tare era când ajung la apartament, să învețe ei că închizi cu cheia și nu te mai dea, nu mai bate poliția la ușă, tu îți dai seama, ești în siguranță. Tu știi ce înseamnă asta? Da. Clar că și adaptarea să fie procesul să fie lent, că nu puteai să-i duci direct la covoare persane și la lux, că au mai încercat așa asociații să-i ducă la lux. N-au, că nu poți să stea. Noi, în apartamentul în care am stat, n-am făcut căldură niciodată. Și Asta mi-ai totuși povestit și era mai cald ca mi-ai și zis afară, era mai cald, cu toate că s-o spart proprietara. Ia, ce tare a fost, cum să-i explic eu că schimbam noi geamul, că cum era frig, îți dai seama că numai floricele de gheață erau pe geam, că nu erau geamuri termopane, erau geamurile care erau pe atunci. Și cum a fost frig, o crăpat un geam, că nu mai îmi vedeam afară, numai floricele de gheață, dar în condițiile alea eram protejați, eram în apartament, puteam să ne facem mâncare, aveam mâncare, ei au făcut specializare la brutărie, i-am pus tăți, vreau să fie brutar, că acolo era mâncare, era pită, știi? Da, și le-am cursuri de brutărie, alte cursuri, la oricum. Am făcut cât am putut cu darurile pe care Dumnezeu ni le-a dat și El a investit, că de fapt, stai, că asta vreau să zic, de unde vine și numele All-In de la Asociația Club Sportiv All-In. Știi de unde vine, Dani? Dani, ai primit cărțile de joc. Le-ai primit, așa, nu le vede nimeni și când te uiți, Chintă Royală din prima. Tu stai seama, nu intri în joc cu tot. Dani, asta am primit noi, All-In. Clar că intri cu tot, că am primit Chintă Royală. Totul avem de plin în el. Avem, ne-o dat abilități, ne-o dat poftă de viață, ne-o dat dragoste necondiționată, ne-o dat și material de lucru, că avem unde să ducem Evanghelia și ne-o creat contexte. El a pus tot la dispoziție și după aia ne dă și nouă, ne dă laurii, mă. El a investit, el face tot și laurii tăd, nouă, ne dă și ne dă bucuria să și culegem roade. Și mi-a dat harul ăsta ca alți misionari, Dani. S-au dus pe câmpul de misiune și au murit și nu au văzut încă roadele. Au văzut alte generații, mai târziu. Da, bine Dumnezeu și nouă, Dumnezeu ne-a dat harul ăsta să vedem cum cresc lăstari. Cât timp trăim și sunt fericit, sunt foarte fericit. Ce faină e viața. Dani, Uită-te mă, de două ori ai fost iubit, cumpărat, de două ori, cu dublă măsură, preț de dragoste. Păi cum să nu răspunzi? Uite aici, Dani, care e răspunsul tău? Clar, sare în brațe, mergi, fugi în brațele lui, mai ales voi acum aveți Paștile, da? Sărbătoriți, yeah. alergați în brațele lui, mergeți, că atât de fain. E extraordinar. E o aventură și asta se merită. Dani, spune-ne ce înseamnă Deci asta e semnele de la clare, The toate. Four. The Four, intrați pe internet, The Four, de la Alege Viața, de la Campus Crucifer, ei cele 4 legi spirituale le-au rebranduit prin semnele astea. God Inima, loves you. God loves you. Sin separate you. Sau separates, cum se zice în engleză? da, separates you. Separates you. Jesus rescue you. And acum nu știu cum se zice în engleză. Ce alegi? E alegerea ta. What are you gonna do? Hai. Asta e. Deci astea Da. sunt semnele care noi, una din uneltele pe care le folosim și în sport și poate ați observat și în sporturi paralimpice, în sporturi olimpice și da, sportivii încep și noi la biciclete, oferim noi pe toate bicicletele avem The Four, avem semnele astea și e o unealtă prin care reușim să vorbim despre dragostea lui Dumnezeu. Printre altele. Da. Poți să ne împărtășești așa, poate mai pe scurt să zic așa, o experiență dintr-o viață schimbată legat de copiii străzii? Sau un exemplu din poate multe care... Au ajuns pe stradă, la un moment dat 5 copii. 2 băieți și 3 fete.
Mama lor a murit într-un accident, a fost călcată pe trecerea de pietoni și taică-s-o fiind alcoolic, pentru o ladă de bere, o ladă, mă, de bere, au vândut apartamentul. Clar că aveau apartamentul de la stat, așa, și au vândut apartamentul, dat apartamentul și au ajuns 5 copii pe stradă. Ne-am mobilizat toți atunci, echipa, cum să facem? Și printre cei din echipă, Florin, la un moment dat, s-a legat foarte tare de prietenul nostru și, da, lucra la brutărie, la brutărie, da. Am început să investim foarte mult în el, în viața lui. S-a atașat foarte mult de noi și s-a atașat și de biserică. În scurt timp, el s-a atașat de o fată de pe stradă, stând pe stradă, de o fată de pe stradă. Florin e unul dintre copiii care au Nu, nu, ajuns nu, din nu, ăștia nu, nu, 5? nu, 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 numele nu îl dau. Pot să-l dau, Ok, dar nu. Nu, Florin e unul dintre voluntari care ok, got it, ok. din biserică care lucra la brutărie și s-a ocupat de el. Deci cum să Dar zic, băiatul de care vorbești era din da, grup cu frații ăștia sau e da, alt din frat? frații ăștia, din frații Ok, ăștia. Deci ei au ajuns ok. dintr-o dată pe stradă, da? Eu zic cum au ajuns pe stradă și fiind copil și așa. Și ne-am ocupat de el cum a răspuns la lucrarea pe care noi am făcut-o. A început să meargă la lucru. Noi și spălam geamurile la mașini, da, deci era foarte harnic în tot ce făceam. Zic, viața lui transformată. Deci el a ajuns, s-a căsătorit, 2 copii, la băiat i-a pus numele după numele meu, Daniel, i-a pus nume Daniel. La fată i-a pus numele de la un sponsor, de la o fată care l-a ajutat financiar, tot din anturajul nostru. I-a pus numele Ana Maria și viață transformată, viață schimbată în biserică, implicat în biserică, în lucrare. Un băiat deosebit. Și acum să vă mai zic încă ceva. La un moment dat, viața lor merge tot greu, tot din greu în mai greu. Soția lui, fiind pe stradă, da, cu drogurile, o scăpat de droguri, dar încă a fost afectată de droguri. A fost afectată foarte mult și nu a putut să ducă căsătoria, deși la un moment dat, când Ferry nu a mai rezistat și a divorțat, a încercat mult să ducă relația și nici cum nu putea. Eram la proces, eram la tribunal și acolo, încă o dată la tribunal, am putut să văd o viață transformată, schimbată. Nu a vorbit deloc de rău de Simona, de soția lui, absolut deloc, nu a vorbit de rău. Atât o zis, nu mai pot. Simona din nou spunea, ce am încercat, nu pot, mi-am dorit copiii mei să n-aibă viața care am avut-o eu, fiind abandonată, fiind bătută, nu, a fost maltratată și astea au fost rezultatele la viața care au avut-o din copilărie. Ce mi-am dorit, am încercat, nu o să pot oferi copiilor mei, că eu o să ajung iară pe stradă. Vă rog să-i dați copiii la Ferry. Pe vremea aia, cum să dai copii la un băiat, înțelegi? Și cei din instanță, judecători, venea să plângă, că când au auzit eforturile care le-a făcut biserica, dar am dus speranță și am zis acolo, nu se termină tot aici. Nu, noi, ca oameni, noi spunem, nu s-a terminat. Ea iubită Dumnezeu și-a înțeles dragostea, dar încă-s traumele, asta e trauma vieții, e greu. El a înțeles dragostea lui Dumnezeu, Dumnezeu va purta de grijă și, da, chiar dacă a divorțat,
după mai mulți ani s-a recăsătorit și e în biserică și copiii îl urmează pe Iisus și păstrez legătura cu Simona, da? Chiar dacă și ea și-a refăcut viața, dar Dumnezeu în așa fel a făcut încât să nu o lase, nu o lăsat-o și ea știe că e iubită și chiar dacă și-a refăcut viața și mai jos, da? Mai jos, dar vieți transformate, vieți schimbate. El Yeah. a fost și îi un om de bază, un om la care când te uiți, un om blând, un om harnic, un om care iubește mult, care își iubește copii și a investit foarte mult are casa lui și ca și el mai sunt și altele. Vieți transformate, vieți schimbate din oameni, din copii care zice, bă, n-au șanse. Yeah. Astea. Și vreau să Da. spun și acum, când păstrez legătura cu unii dintre ei care sunt la pușcărie, primul lucru care mă întreabă, dacă îmi scrie în scrisori sau dacă cumva ne întâlnim sau așa, primul lucru care mă întreabă, știți care îi? Ce face mama ta? Ei nu pot să uite supa care o Du-te. primeau de la mama. Serios. Ei nu pot să uite. Ei niciodată nu vor uita No binele way. care l-a făcut. Deci ei întreabă și unul dintre ei a zis, Iuraș, dacă n-ai grijă de maică ta, eu te omor cu mâna mea. Zice, eu te omor cu mâna mea, Hai de cap. îmi scria din pușcărie. Ai tare a fost Tibi, ăsta e total. Zice, dacă n-ai grijă de mama ta, ascultă-mă, aflu, ies din pușcărie, eu te omor cu mâna mea. Doamne, care este interesant. Dude. Extraordinar Da, pentru că experiență, man. așa e, spun, cum a zis Iisus, cui se iartă mult, iubește mult. Și eu asta vă spun, eu asta am înțeles și am văzut. Cât mi s-a iertat și faptul că am fost acceptat. Și am zis, de la 4 ani am înțeles asta. Ești iubit. Daniel, ești iubit. Nu fugi de mine. Hai la mine, hai că te iubesc. Hai să facem lucruri faine împreună. Și chiar viața merită trăită. Șansele, din punctul meu de vedere, s-ar putea să greșesc, ăsta e punctul meu de vedere, șansele ca eu să trăiesc mai mult de 14 ani au fost foarte mici. Deci dacă nu mă întâlnea dragostea lui Dumnezeu, dacă nu înțelegeam de la 4 ani, n-aveam nicio șansă să trăiesc mai mult de 14 ani. La cum mi-am dus viața de extrem. La ce extrem, la ce limită mi-am împins viața în felul meu de a fi. Și cine mă știe și mă cunoaște, poate să înțeleagă. Da. Uite, pot să zic vârsta care am? Da, te rog. Uite, și am ajuns la 50 de ani fericit, plin de viață, suc și verde, cum zice și în profeți, suc și verde, plin de viață și viață faină, îndelșugată datorită dragostei lui. Yeah. Mersi mult, Dani, mersi mult. Auzi, vreau să revin un pic la discuția de Fellowship of Christian Athletes imediat, dar dacă tot mai ai adus în vigoare vârsta, vreau să întreb dacă se poate, nu știu, ești căsătorit, ești single, ești available, pentru că aș vedea cumva un tată extraordinar. Wow, ce mult îmi plac Vreau să aud partea asta. Ce mult îmi plac, ce mult îmi plac copilașii și viața e faină. Încă n-am reușit să o întâlnesc, dar parcă simt mirosul pe aproape. Ai. Aha, deci își dorești să fii Da, tată, tată fericit și soț, cum am văzut la alții, cum am văzut. Dumnezeu m-a înconjurat cu familii faine, m-a înconjurat cu oameni, cu soți care își iubesc soțiile, care își iubesc familia, care investesc în familiile lor. Asta e experiența mea, eu asta am întâlnit, ăștia sunt prietenii mei, deci familii faine, sunt exemple de soți devotați, bărbați responsabili care își iubesc nevestele și numai pe
culmi, pe K2 și pe Everest, numai pe vârfurile astea de peste 8.000 își duc nevestele. Atât de faini. Ok, Înțelegi? dacă tot am deschis subiectul ăsta și îmi dai voie că, suntem prieteni, ne cunoaștem mai bine, vreau să întreb așa cam care-i, nu știu, dorința ta sau care-i persoana care cumva o vezi de aproape de tine ca soție? Care sunt caracteristicile care îți plac? Păi, în primul rând, da, să aibă pasiune pentru Hristos. Deci, da, să fi înțeles dragostea asta, să fi primit dragostea asta din Dumnezeu, dragostea necondiționată și să iubească sportul. Da, Deci asta e ceva important. să fie pasionată de munți, de călătorii, înțelegi, de natură și de sport, da? Deci minte sănătoasă în trup sănătos. Deci te vezi cumva implicat în continuare, Da, în chiar continuare, și în da, familie, pe ramura asta de pe sport ramura asta, sau... da. Da. Interesant. Da, deci, da, foarte fain. Dar dacă Domnul cumva dorește pentru tine, nu știu, cineva să stea acasă, și tu să fie la care să mergi. Nu știi niciodată, știi? Opposites attract. Da, să vedem ce vrea, împreună putem face lucruri foarte faine, știi? Deci, da, sunt multe necunoscute și prin credință, eu așa zic, și căsătoria e prin credință și garanția mea. Dani, dacă îi cere o pâine, nu o să-i dea o piatră. Sau dacă îi cere un Exact, pește, nu o să-i dea un șarpe. Deci Dumnezeu nu-și bate joc. Ai înțeles? da. Nu-i bat jocoritor, nu-și bate joc. Și cu siguranță Dumnezeu știe care-i planul pentru familia noastră, când întemeiezi familie, care-i planul, care-i direcția, și atunci El știe cel mai bine, drăguțul de El. El știe și de asta mă duc prin credință, îți pămâni bune, asta spun sigur. O, mamă. Nu știu aici, nu știm unde ajunge video ăsta, dar Să ajungă da, unde man, trebuie. sau Sau unde trebuie. unde dai și unde Da. crapă, știi, vorba Deci, aia. cel puțin, dacă auziți, rugați-vă pentru Dani în domeniu și în domeniul ăsta. Să apreciez că tu ești open să faci asta, care n-am mai făcut în viața mea. Anyway, Dani, vreau să te mai întreb două lucruri, dacă se poate. Unul, legat de ciclism. Dacă poți să-și vrea foarte scurt, cum ai ajuns în atleți în acțiune? Cum ai cumva a fost invitat în echipa lor? Da, în 2009 am fost la conferință, aici la Cluj, conferință lucrare de evangelizare prin sport. Au venit din Germania și au ținut conferința, au fost foarte tare, prin intermediul Bisericii Baptiste, deci așa a fost întâlnirea. Ei au prezentat, au spus că în Italia, în Torre Pellice, acolo la graniță cu Franța, în munți, este un training care ține o lună de zile, training pentru sportivi, internship pentru sportivi și am participat acolo. O lună de zile a fost extraordinar. La finalul lunii se formau echipe și trimiteau în Macedonia, în România, în Republica Moldova, în Ungaria și în Germania. Și am fost repartizat, am fost în Ungaria, apoi în fiecare an m-am dus ca și voluntar la trainingul respectiv și în 2012 am fost în Africa de Sud la cel mai avansat training organizat de network-ul ăsta, network-ul organizațiilor care lucrează prin sport, unde și Athletes in Action, OM, FCA și multe altele. Și am fost în Africa de Sud, 3 luni de zile, 22 de participanți din 18 țări. 3 luni de zile am fost la training, a fost extraordinar și eu m-am conectat în Italia cu FCA, hai să vă dau un nume, că sunt oameni deosebi, cu Dan Britton, deci șeful la
FC Internațional. Deci un om extraordinar, extraordinar. Ok, l-am întâlnit pe el, de când l-am întâlnit eu am știut, ok, vreau să fac parte din echipa asta. Wow. Modul cum trăinuia, cum vorbea, cum trăia viața, faptul că de zeci de ani, în fiecare dimineață, deci adică în fiecare zi, nu există zi, deci sunt 30 de ani de când nu există o zi să nu alerge. Da, disciplina asta sportivă și am văzut după aia echipa extinsă. Și în 2019, vă dați seama câți ani au durat, în care tot ne-am întâlnit, tot am discutat, tot mi-am dorit foarte mult. Exact cum îți dorești o căsătorie. Te îndrăgostești de o fată și tot curtezi până au venit la noi acasă, au venit în România, au venit câteva zile, Dan Britton, Jeff Sutherland și Silas Morris. Au venit ei trei să vadă lucrarea. Când au venit, așa s-au nimerit, au fost mai spre iarnă, au văzut ceea ce face Dumnezeu prin noi în România și am și gata, ne-am pus inelul. A fost gata. Și atunci eu am hotărât împreună, oficial, să fim parteneri. Am vorbit cu biserica noastră, am făcut parteneriat cu biserica noastră în prima fază și apoi, după mai mulți ani, am reușit să deschidem Asociația Club Sportiv și avem parteneriat prin Asociația Club Sportiv, FCA. Deci cumva voi făceați deja Da, lucrarea, doar... păi noi făceam tabere în fiecare, în fiecare an tabere venea echipa din America de la FC, tineri veneau din America, era, știi cum, acțiune, tabere sportive, an de an. Și aici în Cluj, de exemplu, cu tot mai mulți, că nu doar eu, suntem mulți. S-a organizat Sport Plus, o asociație sportivă, care fac tabere de sport SPC, Sport Plus Camp, cu multisport, mai multe sporturi, în fiecare an, acolo, implicați, voluntari, lucrare. Și noi, de câțiva ani, facem tabere doar pe nișa asta cu mountain bike. Facem tabere de mountain bike și acum e al treilea an când facem la Băișoara, e o stațiune montană, unde iarna e partie de schi, unde se schiază, vara mergem pe trail-uri cu bicicleta, cu mountain bike-ul și vine echipă din state, de la FCA, antrenori de aici, Corneliu, Andrei, Ruben, Emi, echipă foarte faină și echipa se tot extinde, tot mai mulți, tot mai fain. Oameni extraordinar, pasiune pentru Hristos, pasiune pentru sport. Unde vezi tu combinație mai faină? Poate că muzicienii ar zice că și acolo e artă și ar zice că noi suntem și la noi tare. Dar într-adevăr, e tare, nu zic, dar ca și în sport nu-i nimic. Ai înțeles? Deci așa, da. Bun, și a doilea lucru ce am vrut să întreb, știu că tu ai avut o viziune de a face o bază sportivă legată de ciclism. Încă îmi doresc foarte mult să avem. Uite, în Cluj, de exemplu, e un oraș Dacă vrei să o mare. împărtășești mai mare, un poate oraș aude mare, cineva. un oraș. Încă nu avem o sală de antrenament, o bază, o sală unde poți să te antrenezi, să ai pump track, să poți să te înveți să sari peste cap, înțelegi, să faci bază de antrenament. Deci un campus, să avem un loc unde să avem o bază sportivă, unde să avem antrenori care trăiesc valorile lui Hristos și care duc mai departe, prin antrenamente, duc valorile astea și antrenamente de calitate. Pentru că și la FCA FCA are 4 valori, da? Astea sunt valorile noastre. Excelență, teamwork, serving. Care e al patrulea? Deci, sunt în engleză și de asta e mai... Eu, mamă, unde ești, mamă? Stai că, uite, vă arăt că am aici. Uite, chiar aici am. Uite aici. Haurențiu. Uite aici.
Deci, aici avem așa. Astea sunt valori. Deci avem valorile integrity, serving, teamwork, excellence. So integrity. Aia era. Deci avem așa, integritate. Că asta am învățat de la Isus. Și am învățat să luăm ștergarul și să ne coborâm și să spălăm picioarele, să slujim. Dar cu excelență, nu așa, nu. Deci cine dă să dea cu mână largă și cu bucurie. Deci maxim, excelență, deci dăm calitate, dăm max, ce avem mai bun dăm. Și clar că în echipă asta facem. Și aici se vede oare, mă? Să aduc mai Da, aproape. se vede. Mhm. To see the world transformed by Jesus Christ through the influence of coaches and athletes. Man, Asta foarte fain îi... și clar. Foarte fain Da. și clar. Da, asta și când alergăm, o luăm așa în mână și când alergăm cu ea în mână și știm Te duce aminte. la ce ne-o So, chemat Dumnezeu. Dani, cum arată baza asta în mintea ta? În mintea mea Cum ar arăta baza? ar arăta în munți, da, deci trebuie să fie dealuri, deci să fie diferență de nivel, o sală foarte mare unde în timp de iarnă, pentru că în România avem 4 sezoane, în timp de iarnă mai greu cu antrenamentele afară, să poți să ai home trainer, să ai aparate unde îți pui bicicleta și te antrenezi și să ai un pump track pentru sărituri, cu contrapenți, ca să poți să te antrenezi și un loc în care să poți să sari și să te dai peste cap sau săriturile să fie în siguranță, căzăturile cum să zic, pe ceva mole. Da, deci ești în siguranță. Deci tot antrenamentul să poți să-l faci în siguranță. Să ai home trainer, să ai pump track și să pe timp de iarnă să poți să faci antrenamente. Și acolo, asta e înăuntru și afară efectiv să ai un trail de antrenament cu sărituri de la mic la mai mare, cu contrapenți, da. Și de acolo, ca să poți să mergi pe trasee, să începi să faci și trasee organizate și să fie ca să te poți antrena și să avem nivelul de antrenament atât de ridicat încât concurenții să poată concura, să concureze în Europa și să fim buni, să ne caute Red Bull. Înțelegi? Deci, cumva, atleții care ar veni aici ar fi antrenați prin prisma voastră de principii și apoi ei ar merge mai departe sau asta e? Deci noi oferim antrenament de calitate, purtare de grijă, adică ne pasă nu de performanță, deci ne pasă de performanță, dar ne pasă de ei, adică investim în ei ca oameni, inima lor, da? Trăirea lor, ne pasă de ei. Da? Și când îți pasă de un om, atunci altceva. Da. So, Dani, cumva la baza asta ar putea să invitați oamenii care să trăinuiască și ei mai departe să meargă la concursuri sau să devină antrenori, dacă înțeleg. Asta e viziunea. Da. Exact. Da. Ei se antrenează, merg în concursuri și poate să fie și o rampă de lansare pentru antrenorat. Da. Interesant. Și vă spun, Dani, alternativa cea mai bună ca să iasă din lumea virtuală. Și vorba aia, la un câine, știi cum faci să iei osul din gură? N-ai Dai știut. altul. Nu, îi dai o carne. Ai înțeles? Ca să scoți osul din gură de la copii, dă-le, domnule, carne, investește, să ai biciclete de calitate, să ai antrenori, să ai un trail special și încă ceva, baza asta sportivă. Nu gândim numai, Dani, FCA are și o latură, zice all ability, persoane cu dizabilități, dar noi nu le zicem dizabilități, all ability. Deci lucrarea cu all ability și atunci să ai
adaptive, îi zice în engleză, adică bike adaptive, biciclete adaptate pentru persoane cu dizabilități. De exemplu, ai în România copii care scaun cu rotile sau mulți copii la țară cu persoane cu handicap care nu ies sau orbi, care n-au posibilități și nu ies în lume, n-au condiții și tu să le oferi sport, să pui pe nevăzător, să-i duci, pe trailurile astea cu biciclete speciale, să-i duci pe cei care nu se pot deplasa. Tu mă înțelegi ce zic? Deci all ability. Și așa așa visăm, așa ne rugăm și așa credem că o să avem. O să avem o bază de antrenament unde și cei cu all ability pot să participe și să ne ocupăm și să facem să fie. Dani, care e bugetul estimativ la așa ceva? În Clujul, a explodat Clujul, și pe lângă Cluj. Deci cine vrea să intre în echipa noastră, intrare cu 1 milion de euro. Deci cu 1 milion de euro intrarea. Și vă primim 1 milion și hai să primim 10 prima dată. Primim 10 în echipa noastră. Cât crezi că ar costa, așa să zic, prima fază? Deci, în prima fază, undeva la 800.000, cam așa. 800.000. Deci cumva terenul și prima fază. Și după aia dezvoltăm. Treptat, și eu zic, creșterea să fie naturală. Eu așa ce crește. Odată ce ai terenul, încep și echipa crește. Echipa crescând, te dezvolți. Creșterea să fie naturală. Dar deci nașterea, ca să-i dăm nașterea, știi? Primul scâncet de bebe, de proiect, să fie așa trebuie. Yeah. Hai cum ar fi 9 luni, hai să zicem 9 luni, 900.000. Hai să zicem 900.000. 9 luni, 900.000. Dacă cineva are pe inima asta, poate aude aici. Păi să vină. Ia motiv de rugăciune. Ia legătura și cu FCA și ia legătura cu noi și împreună. Da, foarte Îți mulțumesc foarte mult, îți mulțumesc. Eu iar am prins culoare. Am prins culoare în obraji. Mersi mult tot. Man, cu mare drag și eu îți mulțumesc pentru o poveste fascinantă și cred că am atins doar niciun procent din poate ce am putea să vorbim și tu ți-am zis, ai o viață extraordinară și ești un povestitor foarte tare. Dar suntem limitați și cu timpul, eu aș vrea să mai facem un update, poate în altă dată. Da. Mi-ar place foarte mult. Succes în tot ce faci, te apreciez și să ai sărbători binecuvântate. Salutări la Ligia. Dani, așa un gând la noi aici, chiar când filmăm asta, e Vinerea Mare. Dacă vrei să le lași cu un gând pentru audiență, când va ieși episodul, nu va fi Vinerea Mare, dar în spiritul Vinerii Mare, dacă ai un gând pentru noi. Da. Haideți să vă spun un gând. Uite aici. Hai să vă spun un gând extraordinar. Domnul a găsit cu cale să-l zdrobească prin suferință. Dar, după ce își va da viața ca jertfă pentru păcat, va vedea o sămânță de urmași. Va trăi multe zile și lucrarea Domnului va propăși în mâinile lui. Va vedea rodul muncii sufletului lui și se va înviora. Hei! Ai ocazie să lași inima lui Dumnezeu să tresalte de bucurie privind la viața ta. La viața ta urmându-l pe el, ca rod al suferințelor lui. Urmează-l pe el, urmându-l pe el
tu îi dai o gură de aer, de viață, de bucurie lui Dumnezeu, care a făcut totul pentru tine. Atât. În Vinerea Mare vreau să știi că El a plănuit totul de dragul tău. Și suferința are sens datorită dragostei pentru tine. Prietene! Nice. Foarte fain, Dani. Mulțumim tare mult. Dani, ultimă rubrică care vreau. Eu am aici câteva cuvinte, asta fac cu fiecare invitat. Aș vrea doar până în 5 secunde ce-ți vine primul lucru în mână. E o rubrică, zice perspectives, adică perspectiva ta peste subiectul ăsta. Și apoi, nu știu, poate le punem pe toate împreună cu alții, să vedem ce a zis fiecare despre lucrul ăsta. Deci câteva cuvinte, eu să ți le arăt și tu îmi spui ce-ți vine primul lucru în minte. Mai până în 5 secunde. Ce spui despre asta, politics? Suferință. Așa, bun. Ce spui despre wealth, adică bogăție? Cuțit cu două tăișuri. Ce spui despre adevăr? E partea cealaltă de munte care nu se vede. Trebuie să urci pe alt traseu ca să vezi perspective, să vezi ceva frumos. Să vezi Da, o interesant. priveliște tare de tot, dar e pe partea alaltă. Dani, următorul cuvânt. Ce spui despre dating? Știi ce-i dating? Ce Curtare, înseamnă? când curtezi de o fată, dating, așa se spune. Înseamnă heart rate monitor la maxim, deci e puls ridicat. Deci e pulsul maxim. Deci acolo pulsează viața la maxim. Acolo sunt cei mai mulți vați și acolo îți bate inima îți iasă din piept. Ok. Ce spui despre dragoste, love? E fără limită, ocean, nu de fund. Ce spui despre căsătorie, marriage? Aventură, Așa, ok. Ce spui despre familie? numeroasă. Am crescut într-o familie numeroasă și îmi place, wow, ce familie numeroasă. Deci, da, ok. Ce spui despre biserică, church? Biserică, e o săgeată care trebuie să-i pui la săgeată, știi, trebuie să-i pui o travă. Ca așa, pe când o tragi, știi cum? Pai, ai. Așa o văd, ca un arc și o săgeată, aia e biserica. Aha, da, ca să înțeleg cu o travă. O travă aia Explică. pe invers, știi, vorbesc eu așa în pilde, adică n-ai șanse să scapi. Deci biserica e în așa fel o gândit-o Dumnezeu că nu mai scapi, n-ai împrăștiată peste tot, așa o împrăște Dumnezeu că nu poți să scapi, înțelegi? Adică Da, te atinge, îți transformă viața, e în contagioasă. sensul pozitiv. Sensul pozitiv, clar Da, pozitiv. da, ok. Numai Purpose, pozitiv. ce înseamnă scop sau purpose? Ce zici despre asta? Îi cu ochii deschiși, să stai cu ochii deschiși. Când te Bun. trezești dimineața, deja ai un scop. Da. Înțeleg. Ce știi despre moarte? Da. E rampa aia ce te duce foarte sus, știi? Ești prin vale și rampa de lansare. Asta e de faină lansarea aia, așa, pe când te lansezi, te duci. Da. Auzi, de vorbit despre asta, ce zici de eternitate? Eternitate e înghețată fără limită. Tot felul de înghețată, dar fără limită, înțelegi? Wow, aia e eternitatea. Toate flavor-urile din lume și care nici nu le-ai visat, le-ai acolo. Toate flavor-urile. Wow, Să știi că perspectiva asta n-am auzit-o cu înghețata, dar e tare. E tare. Dani, și asta e finalul, grand finale. Oare ce-o fi? Ce zici despre Jesus, Isus? Prieten adevărat. Very nice. Fine. Mulțumesc frumos, Mersi prietene. mult.
Eu te Mersi, apreciez și îți mulțumesc tare mult pentru timpul tău generos și apreciez și mersi. multe, Mersi că sper că mulți o să vadă povestea ta și fii acest podcast binecuvântat că, în tot ce yeah, faci și podcastul și ce faci tu într-adevăr merită. Deci așa cântărește greu și îmi place cum sună Make Your Life Count. Wow, ce tare! Și chiar tu ești unul dintre cei care faci ca viața să merite și să ai pus încă o verigă foarte faină. Deci tu ești tare, mă, da, tare, cum pui verigile, eu ce fain, mă, fain, mulțumesc. lănțișor, oi, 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 Dani, mulțumesc, apreciez tare mult complimentul super. tău. Pentru toți ceilalți, for everybody else, I want to thank you for being with us one more time in this other episode. I hope you enjoyed this story. I hope you share it. I think it'll be a very inspiring story for a lot of you and for a lot of other people. Until I see you next time, make your life count. God bless you and see you next time.